Electing Miss Santa. Vrem în sat să facem o schimbare. Știu că unii te duci și lucru îl faci. E că asta e prima generație de voluntari. Vlad, 100! Vreau să mă pregătesc pentru viitor. Mergi înainte, dacă nu te nu, asta mergi înainte, da. Și preconizați să fiu primar la dumneavoastră localitate. Tu te gândești la tăs, numai nu la tine. Să îmbrăcați și să o gătiți și de cazuri. Măcar răsiu cu inima împăcată. Închid ochii și să mă duc. Treaba voastră eu știu. Banii fac alți bani. Nu întreba ce face localitatea pentru tine, întreabă-te ce faci tu pentru ea. O surpriză din partea lui Moș Crăciun.